știe să mănânce, să neacă. Da, bă, de-abia aștept, bă, să-l scop pe portar. Bă, de-abia aștept. Hai să-l mai chemăm pe Martinescu odată, să o filmăm și pe aia. Da. Și doar aveam aparatul în buzunar. Bă, dar ce să dădea, bă, la el, săracul? Sărăcie. Să-l vedem pe ălalt, dacă e tot panoramă ca Nea Martinescu. Cred că de-aia ieșise ăla, că i-a zis că vine, l-a văzut că vine. Ăla cu mașina. Da. Era de aici, de când l-a adus. Mâncați-și binocul că nu te mai văz. Bă, dar mai încet că nu pot să mă mișc. Cu talent așa. Îl chemăm pe ăla de la poliție cu radarul, să vedem cât are? Aha. Dacă e de ceva, Adică? să ne arătăm. În șanțuri. Da. Dacă e să vină supărat pe noi. Nu cred. Bossule, lasă-mă mai ușor, mă, nu te supăram. Așa, joacă-te cu el, faci pe deasupra. Bă, dar lui Mădălina îi venea să plângă, mă, când a fost prima dată. Bă, îi venea să plângă, mâncașul. Mi-a zis tanti mele atunci când s-a oprit motorul. Băi, a zis că gata, frate. A zis că venea să plângă. Mi-a zis și ea că dacă cădea avionul, ea după aia ce făcea? Mari? Bă! Ce ai?